Nu uita să lași un like, să te abonezi și să activezi clopoțelul pentru a fi la curent cu toate videoclipurile pe care le postez. Salutare, frați și surori, mă numesc Marusiancu, sper că aveți o zi minunată și bine ați revenit la un episod la mine pe canal. Ei bine, în clipul de astăzi vom face o reacție la Luxury Dark, însă acea reacție va fi alcătuită din top 3 cele mai horror videoclipuri Luxury Dark, guys. Și pe lângă chestia asta, acest videoclip ar trebui să vă indice ce să nu comandați niciodată de pe internetul ascuns, pentru că despre asta este acest videoclip și despre asta în general e canalul Luxury Dark. Dacă mai vreți episoade de genul și reacții la Life of Luxury și Luxury Dark, apăsați buton de like și când băieții postează episod nou, eu fac instant. Cam atât a fost. Vizionare plăcută, nu uitați de subscribe. Haideți să intrăm direct în pâine cu videoclipul ăsta, pentru că mi se pare foarte, foarte mișto. Pentru episodul ăsta merg într-un chester. Biz. Deci poți să cumperi bebeluși, dar nu vă dați seama, gen... O să vedeți. Scopii, hai să vedem. Da, hai să vedem. Deci, el nu vrea să crede că e reală, hai să vedem ce se întâmplă, bro. Chiar sunt curios cum arată site-ul ăla. Ok, hai să mergem pe site-ul ăsta. Deci, băieții, vedeți variantele de bebeluși. Îl avem pe Baby Matt, pe Baby Ali și pe Baby G. Deci vă dați seama că băieții ăștia nu sunt bebeluși, adică sunt doar niște oameni mai mari psihopați, efectiv, adică ăștia nu sunt bebeluși 100%, ci că acești bebeluși disperați au nevoie de o familie, te rog, lasă-i să-ți intre în inimă. Bă, dacă văd pe Baby G ăsta, păi eu am la fugă, bă, ce să mă arăbesi, hai să vedem. Cum ai găsit site-ul ăsta? Deci că cineva a trimis site-ul la ei, deoarece erau înghiujulați în legătură cu bebelușii, care-i terminat-o, care a trimis că... Aia nu-s bebeluși? Adică, bro, de ce ai fi îngrijorat având în vedere că sunt oameni mari care se îmbracă ca bebelușii, bro? Hai să vedem. Arată destul de ciudat. De ce sunt așa de întunecate aceste... Bă, hai să vedem. Cine are site-ul ăsta? Poate e o adică de adopție. Hai să vedem. Cute? Ok, o iau pe Baby G. Hai să vedem pe Baby G. Nu arată așa de drăguț. Baby G will come to your house and nest in your bed with you. Deci că Baby G o să intre la tine în casă și o să stea în patul tău cu tine. Și că avabilitate, gen când e disponibil, asta e noaptea la ora 4 dimineața. Deci vă dați seama că e totul normal, adică hai să vedem. And nest in your bed. I mean, that sounds like something that babies do, but for some reason I'm super super ciudat, bro. Deci hai să vedem aici. Directions. He needs to play with his blocks, drink his mother milk 7 times a day, be constantly changed. Deci că ce trebuie să-i faci lui? Trebuie să se joace cu blocurile lui, abar n-am ce înseamnă chestia asta, să bea laptele de mamă de 7 ori pe zi și să fie schimbat constant. Bă, stai, termina, bro? Hai să vedem. Ok. Bă, e super, super ciudat. Hai să vedem. The work. Sună foarte multă muncă. Bun. Ala e a full responsabilitate. Ca întotdeauna, să moară băiții. Bro, e diferit. Hai să vedem. E un site diferit. Deci o să fie responsabilitatea ta dacă vrei să-l cumpărăm. Chiar îl vrei? Nici măcar nu știm unde poate să ajungă. Stai să vedeți unde o să ajungă după ce vine. Să moară băieții, îl vedeți că are 2 metri. Hai să vedem. Hai să luăm. Deci o fac părul că ăla nu e un bebeluș, 100%. Ok. L-au cumpărat, hai să vedem. Ok, deci... Ok, asta ce că avem un frate mai mic. Asta a spus că cică, bro, s-ar putea să fie un schem, da? Uitați, 99% dintre site-urile de pe TPS sunt schem, adică sunt 6 bari să vă luați schem. Însă haideți să vedem ce o să se găsească aici, bro. Hai să vedem. Acum spui că e un copil. Poate să fie un copil. Nu e un copil, vă zic eu de acum. Vă zic eu acum, bro. N-am idee cum o să fie, hai să vedem. Hai să vedem. Hai să plecăm de aici, bro. Chiar sunt curios. Bun. E ora 2.30. Website? Deci vreo oră jumate trebuie să vină bebelușul, bro. Hai să vedem. Asta e foarte, foarte... entuziasmat de... Ok, a bătut la ușă, bro. A bătut la ușă cineva. Cred că știi și voi cine a bătut la ușă. Asta e cine e ăsta. Hai să vedem, bro. Chiar sunt super, super curios cine este. Bun.
Ceva plânge. Baby! You don't think they put a baby in that box, do you? Bro, bro! Bro! Bro, dar n-au... Bro, dar n-au pus un baby nu știu într-o cutie. Man, dar n-am făcut asta. Open it! Deschid-o! Ce-i acolo? Yo, what, dude? What? Yo, what is it? Sir! Ce-i chestia? Bro! That's a baby boy! What? Sunt doar un bebeluș? Bro, ce-ai cu tine? Bă, tu ești terminat? Ok, so, you're the baby. Tu ești bebelușul? Eu v-am zis, băieți, dar nimeni nu m-a crezut pe mine. Ăsta e bebelușul? Nu ești un bebeluș? Da, nu mă aștept la chestia asta. Unde e bebelușul? Ăsta e bebelușul, bro. Baby G. Bro, nu mai că... ce e asta? Ce, că nu fac chestia asta? Whatever this is. Is. Can you stop? Poți să stop. Te rog, eu nu mai fac asta. Poți să te oprești. Ah, nu se poate opri. Bea lapte. What are you drinking? This mama's milk. Asta e laptele mamei mele. Bă, tu ești terminat. All right, dude. That just sounds disgusting. Bun, hai, pleacă, bro. Ce vrei să faci cu băiatul ăsta? Trebuie să plece. Trebuie să pleci, bro. Bro, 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 pleacă, man. Bro, ce să facă? Bă, ce face băiatul ăsta, Mandy? Să plece, bro. Unde a plecat? Mers, s-a zis să plece. Bă, ce-i cu el, bă, băi? Bă, ce-i cu ciudatul ăsta, bro? Asta nu e amuzant, man. Bro, ce face? Baby G, pleacă de aici, man. Cică, e timpul să mă schimbați. Cică, ești un adult, bro, nu o să te schimb. Man, ce-i cu omul ăsta? Bă, într-un fel e amuzat și cringe. Bă, dar într-un fel e super, super ciudat. Like, ce-i cu omul ăsta? E destul de cringe. Dar e foarte creepy. Asta e foarte ciudat. Hai să vedem. Nu știu ce face cu băiatul ăsta. Trebuie să stea la noi acasă? Ce, că nu vreau să stea acasă. Cum? Da, exact. Cum o să-l... pace să plece, pentru că era 4 dimineața, hai să vedem. Poate să-i chemăm un Uber? Crede că cineva o să vrea să-l ia? Ok. Vrei să pleci la culcare? Crede că nu se termină, crede că nu face nimic până nu e schimbat. Vrei să mergi la culcare? Te duci să... It's ridiculous. Ok, let's see your room, come on. Get up, I saw you walking earlier, I know you can walk. Up, come on, baby Jay. Hai, că poți să mergi. Okay, good. Okay, let's go. Let's go to your room. Let's go. Hai să mergeți. Follow the light, good boy. I don't know why I'm humoring you. Bro, ce-i cu ăsta, bro? You can sleep on the couch tonight. Poți să dormi pe canapea. Okay, you just settle. Stai acolo, da? Bro, ce-i cu omul ăsta? Hai să lăsăm aici. Bro, ce-i cu omul ăsta, man? Bă, e super, super ciudat. Hai să vedem. Deci ceva super, super suspect cu omul ăsta. Like, ceva super, super suspect. Am încercat să mergi la culcare. Guys, I hear a noise. Am auzit... Ok, băieți, de la 5 dimineața aude un sunet, bro. Bănesc că e acolo, la ușa lui. Cred că vrea să intre la ei în cameră, man. Bro, vrea să intre la ei în cameră. What are you doing? Ce faci, bro? Bro, e o rangă? Bă, e o rangă? Bă, baby Joe ăsta nu e chiar așa de inofensiv. Acum începe să plângă. Bro, ai o rangă? De ce faci asta? De ce vrei să intri camera lui, bro? De ce are o rangă în mână? Ce ai făcut? A încercat să intre camera ta. De ce plânge? Când a chis jos. A încercat să intre camera ta. Și ai venit aici sus singur. This is your baby. You wanted this baby. Tu l-ai vrut, bro. Acum se ceartă. Unde merge? Bro, unde merge? A ridicat cu T-Rex, what the fuck? I can't stand this, bro. I'm just trying to sleep. Hai să vedem, bro, ce se întâmplă cu omul ăsta. Auzi asta, trebuie să plecăm de aici, bro. Baby J. E ora 5 dimineața, ce faci? Bro, de ce râde? Bro, de ce râde? Nu ești un bebeluș, bro. Ești un adult.
Vreau să fiu schimbat. Trebuie să te aruncăm de aici, bro. Băi, e super, super ciudat ceea ce se întâmplă, men. Ce se întâmplă cu băiatul ăsta? Ok. Poți să pleci de aici? Nici măcar n-ar arăca ca un bebeluș, bro. Ce faci? Bro, ce faci? Bro, ce face? Vrea să le ia în brațe, cred. L-a dus afară, bro. On the floor? Bro, voia să le ia în brațe, men. Ce-i cu chestia asta, men? Bro, ce faci acum ăla acolo? Vreau înăuntru. Bă, o să dormi bine? Bro, ce se întâmplă? E super, super ciudat. Chestia asta niciodată nu merge. Asta e patetic, bro. Deci chiar e ceva super, super ciudat. Este doar la culcare, bro. N-au nicio treabă. Dar chiar e super, super ciudat ceea ce se întâmplă în momentul de față. Adică chiar e ciudat rău, adică. Hai să vedem. Ok, deci într-un final s-a dus la culcare. Ok. So it's the next day right now. We just Moșa, cred că o să se vede pe camere. Hai să vedem. Ok, deci foarte, foarte suspect. Hai să vedem. Doar merge, hai să vedem. Fast forward. Ah, deci doar se plimbă pe aici, bro, ce face? Ce chestia aia? Bro, ce facea pe ăla? Oh my god, bro, deci știi ce a făcut ăsta? S-a dus noaptea și a pictat pereții, man. Hai să vedem. Hai să vedem, bro. Ce scrie acolo? Ugly. A scris ugly, adică urât, bro. Sau fi că credea că e urât, man. Poate un om doar cu probleme psihice, știi ce zic, bro? Hai să vedem. Hai să vedem. Crezi că o să ne închidă? Asta e închis, hai să vedem. Haideți să începem să vedem despre ce este clipul și să nu mai pierdem vremea aiurea. Ne punem căștile pe cap și haideți să vedem ce o să zică frățiorul nostru Parker. Let's go! Deci bine ați revenit la Luxury Dark. Hai să vedem. Ok, guys, deci fii de data aceasta Chester a oh, shit, bro! Mamă, cum arată, deci clownii ăștia arată mult mai rău decât aia de data trecută, bro. A spus că Chester a găsit un site de pe internet ascuns de poți angaja clown, adică se bănesc pentru o noapte. Asta este ideea foarte, foarte nașpa. Însă, după cum vedeți, bro, ăsta e new. Adică e new, adică e nou pe site. Uitați-vă, bro, cum arată oamenii ăștia. Adică, bro, e super, super ciudat ceea ce se întâmplă. Hai să vedem în continuare. Da, chestia asta pare foarte, foarte ciudată, după cum a spus și el, gen, adică vreau să comanzi un clown, hai să vedem. Ok, guys, Parker nu știe dacă acești clown de pe internetul ascuns, cum sunt ăștia și de... Pentru că, în primul rând, bro, în viața reală, ca să, na, să zicem, chemați un clown la o zi de naștere, nu costă $1,000, bro, nu costă 40 de milioane să chem un clown, dă-o naiba de treabă. Cu ce sunt ăștia mai special? Ha! Băieți, cred că știm cu toți cu ce sunt mai special, așa că să mai intrăm în detalii, hai să vedem. Ok, chiar acum o să duc acolo să își comande un clown, adică să-l angajeze într-un fel, să-l plătească să vină la ei acasă. Hai să vedem. Ora 8.08. Hai că acum deschid site-ul, hai să vedem. Ok, guys, deci fiți atenți, sunt foarte, foarte, foarte mulți clown. Hai să vedem ce scrie acolo, scrie Love and Hurt Clowns, dragoste și durere, gen, să hurt a răni. Dragoste și rănire clown, gen clownii de genul. These clowns have the main goal to make the client happy and will stay until they think their owner is happy. Deci că acest clown, deci stai zi, guys, clownul ăsta nu are gen să spunem îl închiriez pentru nu știu cât timp. Nu, bro, ci că main-ul lor, adică goal-ul lor este să-și facă clienții mulțumiți și ăsta o să stea acolo cu tine până când o să te vadă mulțumit și bucuros. Când a fost bucuros, înseamnă că și-a făcut treaba și poate să plece. Bă, asta chiar e mișto, gendar, cu băiatul ăsta. Vedeți că la Dollface Clown, Dollface înseamnă față de păpușă clown, zice no refunds, adică nu poți să iei bani înapoi. Te will satisfy your darkest pleasure and fantasies, deci că o să satisfacă cele mai întunecate plăciri și fantezii. Tratează-i cu dragoste și niciodată nu o să-și părăsească, nu o să-și pără, deci ci că să-i tratezi cu dragoste și niciodată nu o să-și părăsească casa. Bro, eu n-aș vrea să-i tratez cu dragoste în cazul ăsta, pentru că mi se pare ceva super, super ciudat. Hai să vedem, guys, cum arată clownii, să vedem ce clown aleg băieții să-l cumpere până urmă, pentru că asta contează. Da, bro, e super, super ciudat.
Și că el nu crede că sunt clownii aia. E un real clown, bro. Uitați-vă cum arată Dark Heart clown ăsta, bro. Uitați-vă cum arată oamenii ăștia, sunt la ofertă, bro. E super super ciudat. Hai să vedem. Exact. Da. Fac ceea ce că văd dacă sunt așa de crown real. De ce? Uite, de exemplu la asta. De ce e așa de blurat imaginea? De ce e așa de ascuns? Și că vor să fie o surpriză. Nu știu ce să zic, băieți. Hai să vedem. Very happy clown. Hai să vedem. E o surpriză. N-are sens. Cică pe very happy clown. Cică, să dai click pe ăla. Ok, băieți. Deci l-am ales pe ăsta care costă $799. Bro, e cel mai ieftin de pe site, cred. Nu m-am uitat, însă, bă, nu e ok ceea ce se întâmplă. Hai să vedem. Deci că vine numai la ora 1 dimineața, adică în mijlocul nopții, bro. De ce vine numai atunci? N-are logică. Să căsune la un, ca un clown real. Și știi că voiam un clown. Ești un clown. Și că jobul este să te facă fericit, bro. Nu înțeleg. Ok, deci că vine ziua lui, bro, și vrea să-și ia un clown. Fiți atenți ce primești la $800, guys. Deci fiți atenți. Primești un clown foarte, foarte, cum zice, foarte bucuros. După care o să fac următoarele chestii. O să cânte, o să performeze și o să te facă fericit permanent, bro. Nu știu ce înseamnă aia cu make you permanently happy, adică o să fii fericit în permanență. Nu știu ce înseamnă chestia asta, având în vedere că ei au zis că în momentul în care ești fericit, ei pleacă. Dar habar nu am ce să fac, și că no refund. După cum vedeți, băiatul ăsta arată super, super ciudat. Bro, e super, super ciudat. Și că da, e un lucru foarte, foarte ciudat, bro, ăsta cu permanently happy. Hai să vedem. O să-l... Ok, guys, deci că îi spune, o să cumpărăm clownul ăsta, să te rog nu mai purta pantaloni, și că pantalonii mei nu mai vin. Și că nu mai face genoflexiuni la sală. Hai să vedem. Ok, guys, deci că a l-au comandat, și că o să vină seara asta. La 1? Și că ești excited? Hai să vedem. Ok, guys, au cumpărat un câine. Uite ce frumos e, bro. Au cumpărat un câine, gen. Ce vede pe deep, da, cred că nu, gen, nu cred că e de pe deep. Au cumpărat un cățel băieții ca să-i apere de băieții răi ca ăștia, știi ce zic? Hai să vedem ce se întâmplă. Ok. Acum o să aștepte să vadă dacă o să vină băiatul ăla. We begin, uite, am început să așteptăm. Hai să vedem, bro. Ok. E pe ora 12.06 dimineața. Paula, cred că Paula e cățelul. Bă, că e cățelul și așa ceva, de ce nu, că dar nu e cățelul și cheamă Paula. Hai să vedem. Deci la ora 1 dimineața trebuie să vină frățiorul nostru clown. Chiar sunt curios, bro, ce o să se întâmple și cum o să intre acolo, băieți. Ok, ora 1.34 și a întârziat, bro. Și am semnat să fie o țeapă, știți, băieți, după cum am zis, pe Deep Web 99 la asta sunt țepe, însă nu chestii de genul. În cazul în care vedeți că se vinde un cont de PayPal cu $10,000 și tot ai $1,000 pe el, ce mai probabil țeapă, nu știu cine crede prostia asta, știți, zic. Hai să vedem. Nu știu ce se întâmplă, hai să vedem. Poate nu vine. Știam eu că asta e o pierdere de timp, hai să vedem, bro. Ok, bro, 2.59 la ora 3, deci fiți la 2.59, adică fix cu minutele de 3 dimineața a venit. Bro, și era programat să vină la ora 1, nu înțeleg ce se întâmplă, hai să vedem, guys. Super, super ciudat, și că a bătut cineva la ușă, hai să vedem. Let's go. Ok, bro, hai să vedem. Nu-i nimeni, bro. Bro, cine e ăla? Da, și că nu vreau să fiu răutăcios, dar de ce stai acolo? Bro, ce-i cu clownul ăla, man? E super, super suspect. What? A zis și că poți să închizi luminile ca să pot intra înăuntru. Bro, dar ce? Nu ești vampir? Nu-ți place cu lumina? Bro, ok, super, super ciudat. Și că închide luminile, bun, o să vreau să se închide luminile. Ok, vin înapoi, după cum vedeți s-a distrus tot, adică au pus camere băieții, dar nu mai poate acum să filmeze, având de vedere că el a cerut să se închidă luminile. Bro, ce-i cum ăsta? Bro, ce clown e ăsta? Ce-i cu tine, frățiorul meu? Și că dacă vrei să vii în camera asta, să-ți faci show de clown pentru noi, să vedem pentru ce am plătit și cam asta este. Hai să vedem ce zice băiatul nostru. Face ok, dă din cap. Super, super suspect, dă din cap. Hai să vedem. Ok, o să închid ușa. Te rog, domnule, poți să-ți faci treaba, gen? Să-ți faci jobul de clown?
Ia, ce face, bro? Ce e în regulă cu el? Bro, plânge? Bro, ce-i cu tine, frate meu? O să-ți faci show, bro, sau pentru ce am plătit? Bro, de ce-ți uite așa la cameră? Bro... Bro, ce face băiatul ăsta, bă, asta-i sună super ciudat! Ia că face ceva acum. Bă, ce-i cu băiatul ăsta, bro? I don't want to sound like a bad host, but if that was your show and you're done with it, do you mind, leaving? Ah, am făcut cea mai mare greșeală, bro, am făcut cea mai mare greșeală. Eu zic cum îi zice, nu vreau să par o gazdă proastă, însă dacă cumva doar ăla a fost show-ul tău, mulțumim, poți să pleci. Adică deja vor să dea afară, am intrat abia de un minut în casă, hai să vedem ce se întâmplă. Poți să pleci acum? Mulțumesc, domnule. Can you please leave? Poți să pleci? Can you please leave? Poți să pleci, te rog? Aș să plecăm de aici. Bro, se țin după ei, cred. Deschide ușa. Bro, da, cred că se țin după ei. Ce că mulțumesc. Poți să pleci, te rog, eu? Nu cred, guys, că o să plece. Și fiți atenți, dacă o să plece, vă zic eu că nu o să plece, teoretic. Și o să mai stea în zona aia și o să facă lucruri super, super ciudate. Vă zic eu că nu pleacă. Dacă este de pe ușă, o să mai stea acolo, în fața casei sau ceva de genul. Dacă nu, nu o să plece. Vă zic eu 100%. Hai să vedem. Please, te rog să pleci. O să pleci, bro, pleci. Nu te mai vrem aici. Bro, pleacă odată, man. Zic oamenii să pleci. Ce râde? Bro, ce crede? Ce râde? S-a pus pe canapea, bro, nu vrea să plece. De ce stai pe canapea noastră? De ce nu pleci? Râde sau plânge? Să moară băiții. Hai să-l ignorăm. Și că poți să pleci oricând te simți confortabil. Lăsați să stea, că a văzut că n-au treabă cu el. Ce-i naiba cu băiatul ăsta? Trebuie să-l dăm afară din casă. Asta e foarte, foarte ciudat, jur, bro. Deci, băiatul nu vrea efectiv să plece. Bănuiesc că o să se ducă să se culce, o să închide toate ușile și o să lase să plece când vrea el. Știi ce zic? Adică e super, super ciudat. Hai să vedem. Ora 3:48, după 48 minute, încă este acolo, bro. Bro, stă tot pe canapea de 48 de minute. N-am idee. Și că, ăsta a vrut să-i dea mai mulți bani, nu cred că vrea bani, bro. Abar n-am, bă, trebuie să plece. A zis să-i dea bani ca să plece, bro. Ok, 4:28. Ok, băi, s-a dus în camera ei, peste ora 28 s-a auzit ușa. Cred că a plecat, nu? S-a auzit o ușă închisă, poate a închis el ușa, gen, pe dinăuntru, bro. Ok, deci a plecat, bro. E ora 5 dimineața. Hai să se culce, bro, eu în locul lor m-aș duce și aș căuta prin casă, bro, că nu știu dacă băiatul nostru a plecat, zice, zic, adică... Nu m-aș duce pe ideea că a plecat, sincer, hai să vedem. E ceva super super ciudat cu băiatul ăla. Sper să nu revină, hai să vedem, guys, ce se întâmplă. Au dormit pentru puțin timp, hai să vedem. Ok, guys. Ok, ora 6 dimineața, au dormit 3 ore, a plecat clownul și acum bănuiesc o să se uite pe camere de supraveghere sau ceva de genul, cât timp ei au stat în cameră. Mă la copilul pe Chester doarme. Deci că el, Chester doarme, cum îi zice, și trebuie să-i arate niște filmări de seara trecută pe care trebuie să-i arate și că neapărat. Hai să vedem. Trezește-te, bro, ce-i face, man? Hai să vedem. Puneți ochelari, hai să vedem. Ok, deci a găsit o filmare, guys. Hai să vedem ce e cu filmarea asta. Bro, ce face? E în bucătărie, bro, ce face? Ce că nu a... So he's still in the house now. I don't know, dude. We should call the police right now, bro. I'm not. Bro, nu a plecat. Deci că el nu a plecat, bro. Nu s-a auzit ușa de la intrare, s-a auzit ușa de la subsol. Deci e în basementul lor, guys, la subsolul lor, chică, momentan. Chică, trebuie să sune la poliție neapărat. Deci că băiatul ăla nu a plecat, încă e cu ei în casă, la subsol. Chică, nu mă duc jos acolo. Ok, o să sune la poliție, bro, chică, ei nu se duc acolo. Poți să aduci un ofițer aici?
Da, am o problemă. Ok, deci a sunat la poliție, să vedem. Ok, guys, zici că a chemat poliția. Polițiștii le-au arătat filmarea la polițiști. Polițiștii au zis ok, s-au dus să investigheze și n-au găsit absolut pe nimeni în subsol. Nu știu, s-ar putea ca încă să fie în casa lor, însă au zis că sperăm că a plecat pe altundeva și nu se știe absolut nimic despre omul ăla. Și haideți să începem vizionarea videoclipului respectiv, reacția propriu zisă. Bun, pentru episodul de astăzi. Ok, deci a găsit un site pe Dark Web unde poți să închiriezi o mamă. Știi, like, bănesc că este o femeie care se dă drept mama ta. Nu știu dacă ați mai văzut, bro, însă eu am văzut în foarte multe filme polițiști și seriale, la anumite cazuri de astea, știți băieții că dacă vă uitați la un serial polițist e un caz pe episod, că există anumite firme, nu știu dacă există și în viața reală, însă am văzut foarte multe cazuri în care au existat. Există anumite firme care pur și simplu sunt actori plătiți, să fie gen nevasta ta, prietenul tău, iubita ta, gen, și o plătești, bro, și se comportă fix ca iubita ta și dacă îi zici, vezi că te-am plătit, el nu știe despre ce este vorba, știi, zic, adică se comportă fix la fel. Poate și asta e aici chestia asta, gen o plătești ca să se comporte fix ca mama ta. Hai să vedem. Out. Deci nu știi ce fel de femei se închiriază pe ele pe dark web, bro. Adică chiar vreau să văd cât e prețul, gen să te dai mama lui unul pentru câteva ore. Hai să vedem. Mam. Hai. Și cine n-ar fi interesat să-și ia o mamă de pe dark web, bro? E ok. Hai să vedem. Hai să vedem, băieți. Hai să vedem, băieți, despre ce este vorba. Chiar sunt super super curios. Să văd ce zic, băieți. Okay, so bun. This is the site. What kind of people do you think? Uai, 1500 de uai, pă, mă fac și eu de ăsta. 1500 de dolari. Bro, dar pentru cât e asta, bă? Că dacă e pe zi, mamă, pă, mă bag și eu pe asta. Băi, 1500 de dolari vă realizați, băieți, bă, 1500 de dolari pentru o zi să te dai mama lui unu, pe aia, asta e cea mai mare combinație pe care am auzit-o în viața mea. Dar sper, uite, aia, 3700, pe aia, Caroli Premium Edition, mă, 3700 de dolari. Dacă e all time, da, nu, nu e combinație, clar, dacă o dai pe, da, dacă e pe zi. Păi, cea mai mare combinație posibile, dar nu cred că, având în vedere că o închiriez, gen, pentru o perioadă de timp. Chiar sunt curios pe ce perioadă e asta. Deci vedeți că avem Elizabeth și ăștia și recupără mame de aici. Da, și n-am mai avut o mamă până acum. Cool fun mothers will raise you as if they carried you in their womb and birthed you. You must show them the same love back. Deci că mamele astea foarte, foarte cool o să te îngrijească și o să te crească ca și cum te-au ținut în pântec și după ți-au dat naștere. Trebuie să le oferi și ca aceeași iubire, adică tot dacă o iei pe asta mamă, tu nu te comporți cu ea așa, tu te comporți cu ea ca o mamă, faceți un joc de rol, mamă, e super, super ciudat, dacă eu mă ieși astea mă bag. Hai să vedem. Ok, deci spuneți că băieții se gândesc clar, bă, faci de mâncare și spele, asta e ok. Oh, ia uite-te la asta, cică, bă, ceva care chiar îi pasă de mine. Da, ăștia sunt chiar foarte, foarte ciudat. Ok, let's just see what's here. Hai să vedem de ce e aici, bă. Avem niște alegeri. Betty, Carol, Elizabeth, Margaret, Mary. Hai să vedem pe Mary. Hai să vedem pe Mary, băieți. Asta e really nice. Bă, băieți. Mary mother, three children and lived the same house for 63 years. After it burned down, she spent 6 years in view mental asylum and now she's looking for a new family to call her own. Oh my god, băieți, deci Mary costă 2700 de dolari, nu știu pentru cât timp, însă e cea mai mare combinație posibilă. Mary spune aici că avea 3 copii și a stat în aceeași casă pentru 63 de ani. După ce casa a luat foc, a petrecut 6 ani în view, nu știu cum e la stream, nu ne-au zis locația exactă, iar acum caută o nouă familie de care să se îngrijească. Bă, uitați-vă cum arată, bro. Cum s-o alegi pe asta? Uncomfortable, da. E foarte, foarte ciudat. Ce se întâmplă cu copiii tăi? Okay, so Mary's instructions say... Ia uite, instrucțiuni. Her parents can be in the house when she arrives. She do not to leave her alone. Deci instrucțiunile ei sunt următoarele, băiți. Are două instrucțiuni. Să nu fie alți părinți în casă când ea ajunge acolo și să nu o lași singură noaptea. Băieți, prima instrucțiune, chiar dacă e ciudată,
Bă, da, a doua, bro. Bro, ce se întâmplă cu a doua instrucțiune? Bă, e super, super ciudat. Hai să vedem în continuare. Bă, deci ăsta e cel mai ciudat videoclip la care am inserat. Dude, do you think she's gonna want to adopt us? Cred că ar vrea să ne adopte? Hai să vedem. Nu suntem orfani și adoptăm? Suntem deja oameni mari. Ha, hai să o luăm. Poate o să nască să facem ce vrem noi. Hai să vedem, nu cred. Deja putem să facem orice, bă, prostule. Hai să vedem. Hai să vedem cât e. $2,700. Da, nu poți să pui un preț pe familie. Pe bratul, ia, iei de pe internet, scuze, știi, nu e familia ta. Poți să ai, poți să fii deschis la minte. Bro, azi nu-i deschis la minte. I just don't know what you're not understanding about this. Da. If you're buying a woman online, she has no connection to you other than the fact that you bought her online. She's... Exact, dacă o cuperi, băieții, în cazul în care vă gândiți unul dintre voi, nu știu ce cu ce o să faceți voi cu viețile voastre când sunteți mari, ce meserie asta dubioase vă alegeți, însă dacă cumpărați o mamă online, nu o să aveți altă conexiune cu ea în afară că o cumpărați online, bro, adică nu o să-și dea viața pentru tine. Cred, acum eu n-am niciodată n-am cumpărat-o mamă online. 10.000 de like-uri și cumpăr un glumeam, glumeam. Hai să vedem. Dă mai aici în continuare. Okay, bă, asta e ce mai interesant videoclip. Ok. Ce că nu vreau femeia asta în camera mea. Dacă înseamnă mult pentru tine, o să o cumpăr. Vrei să o cumpăr? Hai să o cumpărăm. Dar hai să vedem pentru cât timp. Ok, au cumpărat-o. Ce că în două zile vedeți cu tocul. Mamă, și taxe și shipping, băi, $400 shipping-ul, deci $3,000. Mamă, deci da, cred că e lifetime, adică dacă ai cumpărat-o rămâne a ta, bro, dacă ar fi pe zi, bă, toată lumea s-ar face mame pe deep, bă, să moară băieții de nou. Ok, hai să vedem. Mam? Pentru că abia aștept să am o mamă cu care, gen, pur și simplu pot să fac ce vreau. Nu o să fie mama ta, hai să vedem, bro. Până ajunge aici, hai să vedem. Chiar sunt super super curios ce o să se întâmple și cum arată. Bănesc că arată cam poze. Sau nu știu dacă arată cam poze. 3 nopți mai târziu, deci peste 3 nopți, 2 zile, 3 nopți și vorba. E ora 2 dimineața. Ok, nu știu de ce a spus, ci că ne așteptăm ca mama să fie pe aici pe la ora 3 dimineața, bro. Deci la ora 3 dimineața vine mama de pe Dark Web. Ok, de pe Dark Web. Știți că astea cu Dark Web-ul la 3 dimineața se întâmplă toate. Hai să vedem. Crezi că o să fie de treabă? Nu știu ce te gândești dacă e de pe Dark Web. Cred că o să fie mișto. Hai să vedem. Hai să vedem. Whatever. Hai să așteptăm. Let's go. Ba, de cineva la ușă, bro. Cred că a venit, bro. Ba, ora 3:08. Hai să vedem. Ce, bă, l-ai foarte, foarte entuziasmat ce stare al nostru, bro. Hai să chiar să curios cum e. Hai să vedem. Uitați-vă toți, bro. Hi. E fix ca în poză, bro. Let's meet you, please. Hi, can I come in? Poți să intru înăuntru? Bă, până acolo e de treabă, e super, super ciudată. Uitați-vă cum arată. Bă, e super, super ciudată. Tu ești mamă? Ok, băi, e normal că trebuie să fie ceva ciudat cu ea când o cumperi de pe darme. De ce stai așa? De ce stai așa, bro? E boguită. E deja o mamă, nu? Cum, unde sunt copiii tăi acum, dacă, gen, tu de ce vii să ne înghijești până noi, nu să-ți înghijești proprii copii ai tăi? Sau ce, n-au crescut, pur și simplu? Hai să vedem ce zice. Oh, no. N-au ajuns să crească. Bro, știi ce înseamnă voi băieții ăștia că n-au ajuns să crească? Înseamnă că s-a întâmplat ceva cu ei și uitați-vă la băiatul ăsta de pe... De ce e băiatul ăsta aici? Ok, hai să vedem. Ce înseamnă asta? Sweetheart. Sweetheart. Drăguțule. Lasă-mă să-ți repar părul. De ce faci asta? E un adult. Ci că dacă ar fi să fiu onest cu tine, nu prea ne trebuie o mamă. An? Boys, where's the kitchen? You must be hungry. Ci că copii, unde este asta, bucătăria voastră, că ar trebui să fiți înfometați. Bro, asta e super, super ciudată. Bro, deci femeia asta e extrem de ciudată. E ceva super, super ciudat. Dar ce te așteptai? Cum o să scăpăm de ea? Da, bro, deja cum o să scăpăm de ea? Hai să vedem. Da. Vrei deja să scap de ea? Mă gândesc în viitor, bro. Hai să vedem ce face. Ce face? Bro, ce face acolo? Ce face acolo? Stew. Nu mi-e chiar foame.
Ți-e foame? Da, mi-e cam foame, bă, ce prost era, bă. Boys are hungry. Băieții sunt înfometați. Nu trebuie neapărat. Sute. Drăguțule, poți să-mi spui mamă? Bro, e super, super ciudată femeia asta. Hai să vorbim pentru o secundă. Bă, deci e super, super ciudată femeia asta. Vreau să pleci de aici. Ce fel de stiu? Stiu? Ce înseamnă stiu, bro? Ia, let me check, băieți. Stiu? În română. Ce înseamnă stiu? Tocana, a, de face, deci face o tocană, bro. Ok, am înțeles. Hai să vedem. Hai să vedem. Deci că nu mănâncă tocana aia, nu știu ce tocană face, bro, dar e super, super ciudat. Cum o să-i spune că nu o să mâncăm, bro? Bă, dați seama că e greu să le ziceți la mamele voastre sau la bunicile voastre că nu mănânci chestia asta. Bă, dar mai dintr-o la de pe dar cu mamă, sau ori să te terminați toți, hai să vedem. Ok, hai să-i spunem politicos să plece. Da, nu o să vrea. De ina râs. Și că e gata cina. Bro, ce e asta? Bro, ce e asta? Bro, ce e asta? Mulțumesc, bro, ce e asta? Mulțumesc pentru mâncare, arată foarte, foarte bine. A vrea să mâncăm așa puțin. Păsând niște privacy. Ok, băieții, nu vă arăt cum arată mâncarea, arată super, super ciudat. Nu vă arăt. E supărată că a pus să se... Ce-i chestia asta? Ce că eu nu mănânc chestia asta. Ce o să facem cu ea? Hai să o punem, mamă, băieții, deci ăștia o să... Până la urmă vom arăta mâncarea, că nu-i mare chestie, însă ăștia vor să arunce asta în chiuvetă, bro. Asta e cea mai proastă idee posibilă. Hai să vedem ce o să se întâmple. Ci că miroase... Ok, bro. Bro, nu faceți asta, nu faceți asta. Nu știu ce să facem cu femeia asta. Da. Nu mi-ați mâncat tocana, bro. Nu e ok ce ați făcut. Give it. Dă-mi-l. Dă-mi-l. Ce-i aia? Ce-i aia? Ce face asta? Ce se întâmplă cu asta? Nu știu ce face. Bă, ai o cameră. A, că e imită pe aici, că e cu camera. Și zic, hai să vedem. Uai, mamă, ce smart. Băi, deci stai atenți. Ei, având în vedere că le-au aruncat o cana la gunoi, teoretic le-au aruncat și lor camera la gunoi, bro. Ok, destul de smart. Destul de... Și acum plânge, bro, ce-i cu ea? Bro, ce-i cu asta? Man. Puteți să merge, bro, ce se întâmplă cu ea? Puteți să mergi la culcare? Puteți să mergi la culcare, te rog? Bro, ce e asta? Bro, ce e asta, man? Bă, e super, super ciudat. O să mergem sus și o să mergem... Ci că nu vreau să dorm aici, n-avem de ales. Bro, e super, super ciudat. Aici e camera ta, camera de oaspeți, du-te. De ce se uite așa urât, bro? De ce se uite așa ciudat? Noapte bună, mamă, ce ciudată e femeia asta, bro. Ok. Hai să mergem la culcare, bro. We wait for medical. Am așteptat să meargă Mary la culcare, dar întotdeauna auzeam sunete, cică. Dude, did you hear that noise? Ce se aude? Ai auzit asta? Eu era 4 dimineața. Nu știu ce face acolo. Hai să vedem ce face. Bro, e super, super ciudat. Deci face ceva în cameră. Hai să vedem ce face în cameră. Mary? Unde? Ce că nu e acolo, bro? Cred că a sărit pe geam, bro, sau ceva de genul. Bro, ce se întâmplă cu femeia aia? Adică a sărit pe geam sau ceva de genul? Unde s-a dus femeia asta, bro? Mamă, să nu iasă, să nu... What's that noise? What? Ok, cineva se șoptește acolo, bro, zic că e ea. Bro, ce se aude? Acolo e. Hello? Auziți, hello? Hello? Bro, ce se întâmplă? Ce se întâmplă acolo? Where is he? Uitați acolo! Hello? Hello? Who are you talking to? Cu cine vorbești? Ar fi trebuit să dorm, dragule, bro. Vorbea cu cineva acolo. Ia să vedem acolo. A zis ceva gen de... A trebuit să părăsim casă sau ceva de genul. Hello? Hai să vedem ce zice. Where is he? Și că unde este el? A întrebat pe cineva unde este el.
Hai să vedem. Aula, ce se întâmplă acum? Bro, ce se întâmplă? Chica nu e în colesătorie? Ia uite. Vino aici, frumos, bebelușule, vino aici, bebelușule. Bro, bro, fugi, bro, fugi. What a... Help, help, help. Bro, ce se întâmplă? Da, lasă-mă. Bro, bro, ce se întâmplă? Bro, Mary, ce faci? Bro, ce-i cu Mary asta? Bro, vorbea cu cineva. Ok, o să plece, bro, dar cu cine vorbea? Nu o să mai facem asta ceva. Ce, că vorbea cu cineva? E cineva jos acolo, băițică, pentru că vorbea cu cineva. Dar zată doar, hai să mergem la sleep. Asta nu vrea, gen, a zis că închide ușile și du-te la culcare, bro, dar este cineva acolo în subsol, băieți. Vă zic, whatever. Închide ușa, hai să vedem. Oh, și-a uitat... Bro, și-a uitat poșeta. Bro, ce-s alea? Ce se ia, bro? Abar n-am ce se ia. Dar cine era în subsol, man? Hai să vedem. Tu-te-ți camerezi? Deci o să-i arată lui Chester și nouă totodată ceva chestii de pe camere de securitate. Hai să vedem. Hai să uităm la asta. Ok, deci știți tocana aia pe care i-a făcut-o, pe care a aruncat-o în chiuvetă? E bine, Chester a gustat-o, bro. Dar hai să vedem, hai să vedem despre ce este vorba. Deci că nu mănâncă asta, hai să vedem, ei, scârbos. So this is from the security cameras in the kitchen. Ia să vedem ce face. Where is she taking that pot? Deci se duce acolo undeva. Oh, she took it in the bathroom? O duce în baie. I don't know. S-a dus în baie. Și a stat acolo câteva minute și mai a venit cu tocana, bro. Why was she in the bathroom? I don't know. I don't know. Și după a venit cu tocana. A făcut ceva la stiu. Cut this. De camera, uai, și ăsta l-a gustat, bro. Oh my god. Bă, da, guys, deci răzând toată asta la o parte. Scrieți în comentarii cine credeți că era în subsolul ăla, pentru că este destul de ciudat. Dacă v-a plăcut comentariul, să apăsați un like. Eu am fost Marusean, cu ne vedem în curând cu episoade noi. Pa, pa!